9 români aflați în Turcia au ajuns la spital în urma unui accident rutier. Se aflau într-un microbus care îi ducea la aeroportul din Istanbul în momentul impactului. Detalii are colegul meu Cristian Cosmancioc. Bună seara, Cristian, care este starea românilor răniți? Bună seara, Marius, bună seara tuturor. Autoritățile turce au transmis faptul că doi dintre pasagerii microbuzului se află în stare gravă, în timp ce restul au suferit doar răni ușoare. Alături de cei 9 români în mașină se afla și un șofer turc care a fost de asemenea transportat la spital. Aceștia erau turiști și plecaseră din Istanbul către aeroportul care se află în afara orașului. Ministerul Afacerilor Externe din România a transmis că a întreprins demersul în regim de urgență pentru a afla identitatea persoanelor implicate. De asemenea, mai încearcă să afle și detalii suplimentare legate de starea de sănătate a acestora, dar și circumstanțele în care s-a produs accidentul. Din primele informații, cei 9 români au fost transportați la spitale din Istanbul, unde primesc îngrijiri medicale de specialitate de la medicii turci. Consulatul General al României din Istanbul a transmis de asemenea faptul că se află în permanență legătură cu un reprezentant al grupului de turiști și că este pregătit să acorde asistență consulară, însă până în acest moment nu a primit nicio solicitare în acest sens.